Vreau să vă spun că nu e foarte ușor pentru oameni să vină la această emisiune mai trăznită, să spunem că na, nu e foarte simplu să fii sincer. E, de data asta am aici doi tovarăși care n-au niciun fel de inhibiții să spună orice lucru. Foții, apropo de alcool, vorbisem și cu Rico. Ție cum îți... ce stare îți dă chestia asta într-un concert? Nu-mi dă neapărat o stare anume. Eu aș cânta la fel și dacă am băut câteva beri și dacă nu. Deci, totuși, de ce mergi într-un club și bei o bere? Sau un cocktail? Vorbim. Pentru că vrei să te simți bine, deci nu există o motivație anume să consumi o băutură alcoolică. E, cum să zic, lumea crede, da, ești rocker, ești bețiv, ești... Nu e adevărat. Bem și noi când ieșim, ne distrăm, chiar și în timpul săptămânii, dacă te chiar simți că vrei să... Nu bem, nu suntem dimineața cu cinzeaca la poarta crâșmei, ca nu suntem alcoolici, la urma urmei. Ce crede lumea despre noi? Ar trebui să se uită în jurul lor și să vadă cei care comentează despre noi, că suntem bețivi și suntem drogați și... Etc. Să se uite la bărbații lor și la cei în jurul lor, mai bine și ce fac ei. Că n-am pierdut niciun revelion la 11:30, știi? Da, să nu ne-am exact, să nu... de întâi. No, nu ni s-a tăiat niciodată filmul, adică, cum să zic, bem, ok, dar responsabil, în sensul că când simți că nu mai poți, te oprești sau nu-ți mai trebuie, mă opresc, nu trebuie să forțez, nu mai trebuie să demonstrez la nimeni cât pot eu bea și ce tare sunt. Beau dacă îmi cade bine și dacă... Vreau să-l întreb, Rico, o chestiune legată de violență. Știi că unii oameni cred că prin versurile pe care le aveți sau prin atitudinea de pe scenă, e ca și cum ați incita la violență publicul de acolo. Tu cum vezi chestia asta? Nu e adevărat. Nu e adevărat. Asta, exact, cum zice Foții, n-are nicio treabă. Asta depinde de percepția fiecăruia. Cum percepe ceea ce-i zici. Înțelegi? Deci nu poți să zici la cineva, mă, sari în... Sar în noroi dacă nu vrea, înțelegi? Deci eu dacă, de exemplu, dacă eu sar, nu înseamnă că trebuie să sar și tu. E simplu. Pe care cum îl duce capul? Asta iară e percepție greșită, violență. Ce violență? E un concert rock. Da, se face un wall of death, se împing oamenii acolo. Da, păi fii, dacă ești bărbat, te bagi acolo. Nu stai în discotecă și faci așa. Mie mi se pare penibil, la urma urmei. Ești bărbat, hai la un concert rock, dacă e până acolo. Nu înseamnă că e violență. E o formă de a te manifesta. Ca și chestia că rockerii dau din cap. Da, și tu dai din cur în discotecă, sau cum să zic, din... mă rog. E o formă de manifestare și până oamenii nu înțeleg că sunt, oamenii sunt diferiți, se manifestă diferit, gândesc diferit. Asta e cel mai... E foarte ușor diferit. Să condamn că mie nu-mi place, mie nu mi se pare normal. Da, ce ție ți se pare anormal, mie mi se pare normal. Deci, care ar fi, să spunem, limita până unde merge treaba asta de non-convențional? Apropo de felul cum vă îmbrăcați, cu tatuajele și cu toate, unde ar fi stopul? Nu știu, noi ne-am tatuat pentru că ne plac tatuajele. Deci ne-am gândit, eu nu m-am tatuat ca să arăt ce tatuaje am. Deci pe mine asta chiar nu mă interesează. Lumea știe oricum cine sunt, ce fac. Deci eu n-am nevoie, altă nevoie de bază a românului mai ales, ieșit în evidență. Deci dacă eu nu sunt pe bar sus să dansez, să se uite toți la mine, nu mă simt bine în ziua aia. Nu, noi nu avem chestia asta, pentru că noi chiar am creat ceva, am făcut o formă de artă, la urma urmei, muzica, să iasă în evidență. Alții își dau în gură la discoteci ca să iasă în evidență. E foarte simplu să faci asta. Creează ceva ca să ieși în evidență. Asta e partea grea. Da. Atunci mai bine ne batem și să arăt că eu sunt cel mai tare în discotecă. Da. Mi se pare o chestie limitată. Rico, tu îți poți imagina că o să vină o zi în care... nu-ți mai urc pe scenă, nu știu, la 89 de ani, nu. Să zicem. Da, eu nu știu, eu în primul rând vreau să-mi imaginez faptul că nu o să apuc 89 de ani sau câți ai zis, înțelegi? Deci eu dacă apuc 60 de ani o să mor foarte fericit. Dacă ai cântat cu luxație de claviculă, de ce să n-apuci? Da, normal, absolut, înțelegi? Deci e simplu, nu știu dacă o să apuc 60 de ani și asta o zic așa cu mâna pe suflet. Dar dacă vârsta ani... nu ia un pic din pasiunea aia de care vorbeați? Nu, din pasiune absolut, nu ia, ia din energie, din... Te obosești, cum îmbătrânești, obosești, știi? Și te moi un pic. Nu mai sari pe scenă, eu mor pe scenă, s-o păiam acum 5 ani ca nebunul. Acum sunt mai... Și totuși n-am o vârstă, știi, n-am 60 de ani. Știi, muzica e ca iubirea, știi? Când iubești o femeie, iubești și astăzi și o iubești și mâine. Da. Înțelegi? Bine, asta după aia depinde de femeie, dacă mă mai iubești... Nu pot să cred că ai spus chestia asta atât de romantică, nu cred, ceva zi mai regulă. Sunt drogostit acum. Suavă. Ok, mai este un mit, să spunem, oamenii ăștia care
cântă așa genul ăsta de muzică, ar fi tipi needucați, care urăsc școala, urăsc cărțile și nu citesc nimic și așa cum e. Da, uită-te la noi, avem, dăm noi impresia că nu putem lega două cuvinte. Da, între, dăm impresia. Deci orice ele... am zice noi în seara asta, sigur, cine se uită la noi, rămân cu imaginea. Ui la el ce și-o făcut pe el. Vai, Doamne, fel și-și fac cruce încă. Deci poți să zici ce vrei, pentru că nu o să le schimbi mentalitatea. Nu. Nici nu vreau. Am mai multă educație și cultură. Eu aș fi câștigat, vrei să fii miliardar, de vreo, cred că vreo 20 de ori, decât orice pițipong ce stă pe gard, pe gard în fața blocului, îi gelat și scui pe un kil de sămânță pe jos. Și deci, ascultă muzică la telefon. Da, da, eu statuat îs urât. El e frumos. Înțelegi? Deci lumea se ia după imagine. La noi haina face omul. Mentalitatea idiotă comunistă a românului. Asta e adevărul. Și se menține. Din păcate, noi, eu sper să dispar un pic. Uite, la Discovery Channel erau o emisiune, niște oameni de știință, nu știu ce cercetau ei, ce au mormânt din Egipt. Erau doi, aveau piercing-uri în limbă, în buze, peste tot, dar erau tratați ca niște oameni. Deci da, concepția de afară încă... Ne oprim două secunde pentru că avem un telefon de la cineva care vrea să pună niște întrebări. Bună seara! Alo, bună seara! Alo, bună seara! Bună seara și mulțumesc mult că ați sunat! Cum vi se pare discuția asta, așa, cum să o numim, mai trăznită între... Eu recunosc băieților cam toate clipurile, ce le-au fost pe net, albumele, pot chiar să zic că sunt fan și vă dați seama că mă uit cu sufletul la gură. Îmi place să-i văd. Să-i văd un pic și în alte ipostaze. Foarte fain. Așa, după voce, după voce în păreți mai tânăr, ne putem tutui? E grav dacă facem asta? Da, vă rog, vă rog. Îmi dați un nume, cum să vă spun? Un sigur, nume. George. George, ok. Vrei să pui o întrebare, George, pentru băieți? Da, uite, ce mă tot gândeam eu? Eu fiind un om absolut mediu. Și așa. Mediu, cum să zic așa. Eu invidiez mult pe băieții ca ei, pentru că, nu știu, pot să se defuleze de toate prostiile astea ce ne controlă, prin muzica lor, prin stilul lor de viață, prin cercul probabil în care trăiesc tot oameni ca și ei înconjoră. Și vreau să-i întreb, ce sfat ne-ar dea ei, nouă ăstora, care n-avem nici talent și nici știință de a cânta, nici nu apărem la televizor, nici nu facem omului obișnuit care are și el marile lui frustrări, care seamănă foarte mult cu ale lor, legate și de social, legate și de suflete, de multe chestii. Și noi care nu avem posibilitatea să ne descărcăm așa prin muzică sau pentru chestia asta, cam ce ne-ar sfătui ei să facem ca să putem totuși cât de cât să scoatem niște lucruri împotriva la toate preconcepțiile care ne mănâncă. Foarte tare întrebare, mersi mult. Adică voi aveți o formă de protest prin muzică și în felul ăsta poate descărcați niște, nu știu... Pentru noi muzica e mai multe chestii, da, și o formă de protest, da. E și descătușare. Ce fac oamenii obișnuiți care nu au această șansă? Nu, toată lumea este talentată la ceva, zic eu. Acum, cine își descoperă talentul și îl urmează sau cine nu? Deci, toată lumea are o descătușare, un pictor... uită de tot și se apucă și creează, face ceva. O formă de artă, toată lumea. Imposibil ca Dumnezeu, sau cine ne-a creat, mă rog, să-ți dea ție talent și mie nu. Deci, cum să zic, deci toată lumea are, dar trebuie să-și descopere ei singuri chestia asta și talentul și să-l urmeze dacă îi place să facă, să nu și-o refuleze, să nu țină în el. Tu ce zici, domnule? Eu ce zic? Eu zic o chestie cât se poate de simplă și asta e la mintea cocoșului dacă e până acolo. Dragilor, dacă vă trece ceva prin cap să faceți astăzi sau acum în clipa asta, faceți-o. Nu cumva să vă mâine treziți, e prea târziu. Nu cumva să vă treziți mâine dimineață, adică să dea Domnul să vă treziți mâine dimineață, Doamne feri. Să nu vă trezeți mâine dimineață uitându-vă în oglindă să vă pară rău de ceea ce nu ați făcut ieri, că poate va fi prea târziu. Faceți tot ce vă taie capul astăzi. Lăsați bineînțeles, regulile... în limita bunului simț. La asta mă refer. Deci asta lăsați regulile societății. Regulile sunt niște tâmpenii inventate de oameni ca să te ține pe ei înși în frâu. Mi se pare o prostie. Primul lucru, fii sincer cu tine însuți. Bine, îți trebuie o vârstă anume să ajungi să-ți dai seama că tu practic trăiești, viața ta contează. Ok, contează familia, contează copiii, contează părinții, contează tot. Dar contezi și tu.
Și în momentul în care tu ești sincer, măi, eu ce vreau să fac? Asta. Păi de ce nu o fac? De ce mă duc la job-ul ăla care nu-mi place mie? Vreau să mai atacăm o chestie din asta tot așa mai cu mituri. Orgii sexuale, fane care vin și vă așteaptă după concerte. Cum e cu astea? Bă, cu astea e o chestie foarte simplă, până la urma urmei, că se întâmplă. Nu știu la alții, la noi se întâmplă. Deci, efectiv, au fost nenumărate ocazii când a apărut o ea anume, vine la tine sau și... Mai multe ele. Sau mai multe ele, da? Și hai să zicem numai una, care se multiplică, bineînțeles. Da. Și vin la tine așa, numai vezi că e în spatele tău, te ia în brațe, te prinde de aici, te îmbrățișează de acolo, te mângâie aici, te mângâie acolo. Bun. Deci fără cuvinte știi ce vrea, practic. Și... Deci, e normal, la o vârstă, cum ziceam, da, un om care nu și-a trăit experiențele la timpul lor în tinerețe, de la 16 ani în sus, Nu e cazul nostru, în sensul că la noi niciodată nu a fost orgii să merem să facem sex 70 de persoane de dată. Mi se pare, mie, cum ziceam, am principiile mele, mi se pare o prostie. Eu vreau să fac dragoste cu cineva pe care iubesc. M-am săturat de sex. Și până și de sex te pot sătura. Da. Este o chestie. Nu crede nimeni în chestia asta. Dar așa e, cel puțin, eu așa simt. Sexul ocazional, hai că, ce drăguță e, nu știu ce, și ce obții cu aia? Mai bine dorm și mânc un sandwich, jur, dacă nu. Deci am avut o întrebare de la noua mea prietenă pe care o iubesc enorm, știind cine e și unde dacă când. Dacă nu ziceai asta, efectiv, o luai acum da, peste exact, da. Normal, că mânca ca să-mi scotea un chisim. Trebuia să zică. Păi să dau zilea că făceam emisiunea, vineam cu ochiul umflat. Bun. Și când ne-am cunoscut, bun, o trebuie să-i zic tot, cam ce implică toată trupa asta. Și am explicat, tu, fată, fii atent. Chestia stă în felul următor. E așa. Dar un lucru bagă bine la cap. Nu sunt pinguin, da? Nu sunt pinguin de obsession, fără să se supere lumea, nu mă interesează, oricum nu mă interesează, care mă duc în obsession ca să agăț gagiș că altundeva nu am unde. Nu mă duc în obsession ca să beau două șaturi de tequila cu jumătate de borcan de mazăre, da? Ca să am curajul să mă duc la fata aia să zic, tu, mie îmi place de tine. Bun, asta ar fi ceva normal, să zici la fată, bun, eu am alte chestii cum abordez, bun, nu pot să le zic aici că vin ăștia de la CNA și îmi dau un cap, ceea ce nu mă interesează. Bun, iară, bineînțeles. Toată chestia deci, ori simți ceea ce simți, ori nu simți. Bine, ceea asta ce noi, simți. Pentru că am trecut prin toate, le-am văzut pe toate. Cum ziceam mai devreme, devii selectiv la un moment dat. Te bazezi mai mult pe simțuri, nu pe instinct. Da, bărbatul este vânător, deci cine își neagă chestia asta, cred că se minte pe el însuși. Și-o pierdu glonțele. Da. Ce te ține sunt principiile doar să faci asta, dar la urma urmei tot descoperi că ăsta ești. Leul se duce și toate leoicele sale lui, lupul la fel. Și omul e la fel. Omul și-a creat chestia asta, cum se zice, relație sau căsnicie, monogamia respectivă, ca să nu știu de ce. La un moment dat am ajuns la concluzia, prin experiențele mele, că mi se pare împotriva firii și a legilor naturii. Să faci chestia asta. Da, dar explicați-mă chestia. Adică, având în vedere ceea ce spuneți acum, înțeleg că voi ați avut un fel de acord cu partenerele voastre de cuplu. Nu, deci nu am avut acord să mă culc eu cu altcineva. Asta nu există. Întreb. Asta din principiu. Eu nu m-aș fi căsătorit, de exemplu, sau n-aș fi. Măi, dacă îmi place cineva și te iubesc pe tine, eu nu mai prezint o provocare orice fată care vine, hai să îți fac lucruri. Le-am văzut, omule. Vezi, mă gândesc la telespectatori care unii dintre ei poate că sunt confuși, adică voi sunteți oameni care spuneți lucrurile direct. Pe de altă parte, spune Rico, o femeie pe care iubești, o iubești totdeauna. Chestia asta sună așa, tu zici, nu vreau să fac sex, vreau să fac iubire. Adică e o combinație din asta foarte interesantă. Da, la un moment dat ajungi să-ți dai seama despre ce-i vorba în dragoste, ce înseamnă o relație sexuală. Înainte, bine, ani de zile, crezi că este a te descărca de o tensiune. Nu e adevărat. E totul despre sentiment acolo. Dacă chiar, cum să zic, dacă iubești pe cineva, nu poți face la o vârstă anume altceva cu altceva, pentru că nu știu, o faci jumătate deci, de treabă. Efectiv faci. Am trecut de vârsta dacă în care... Nu-mi place, asta, secundă, dacă nu-mi place, dacă vreau, simt nevoia să fac cu altcineva, atunci bine. Fată dragă, du-te că simt nevoia să fac cu altcineva. Treaba aia. E atât de simplă. Deci,
Lumea simplă, omul o complică, practic. Încă o chestie, v-ați gândit vreodată că fetele astea care vin la voi după concerte poate că ar vrea să se culce nu cu foții omul și cu Rico omul, ci cu interpreții? Deci mai mult ca sigur că cu interpreții. Asta v-a deranjat chestia asta? Da, bineînțeles. Și nu, eu n-am nevoie de chestia asta, de exemplu. Deci nu-mi trebuie. Le-am văzut, am încercat, am făcut la viața de când cânt din 89 încoace 24 de ani. Le-am văzut pe toate. Deci efectiv am trecut de vârsta în care cum să zic, n-ai nevoie ca să faci chestia aia, chiar dacă ai sau nu ai nevoie, știi? Că nevoia vine oricum. Nu faci chestia asta ca mâine seară să te lauzi lângă o beră la toți prietenii tăi că eu am avut pe cineva în pat, înțelegi? Ce am făcut? Deci, Pot să zic așa că am avut norocul să fim privilegiați din punctul norocul, ăsta de vedere. Să fim privilegiați din punctul ăsta de vedere, nu acum, de când e cu Truda, ca începând în de la... tinerețe și să ai o experiență. Știi? Și, bă, ok, am avut de toate, am mâncat de toate, am mâncat deci și banane verzi, și deci banane galbene, și copte, și cu... pete și bine, cu cine are urechi de auzit să miroasă. Înțelegi ce vreau să zic și cine mai înțelege, bun. Și la un moment dat, cum a zis și Foții, ajuns să devii selectiv. Mă, nu e numai de dragul de a avea. Înțelegi? Oricum ai acasă și dacă ai acasă, atunci... Și simți ceva pentru Trebuie să treci prin anumite chestii ca să știi că ceea ce ai acasă, bine, ceea ce tu ai ales, bineînțeles, să ții la ceea ce ai. Bun, continuăm discuția. Nu uitați să ne scrieți pe Facebook, să ne împărtășiți câte ceva din viața prin care ați trecut, apropo de experiență de viață mai deosebite. Puteți să ne sunați la 0737511554 pentru a lua legătura cu noi și, de ce nu, pentru a putea fi chiar invitați în această emisiune. Ne întoarcem cu Foții și cu Rico într-o discuție foarte aparte. După publicitate, revenim.